Acolo merge. Bobby are dreptate. Deci, lăsând la o parte această glumă sinistră care se întâmplă de ieri cu desecretizarea unor mizerii, că nu sunt documente, unor mizerii făcute pe picior. Nu, astea sunt, că le-am citit, eu le-am citit nu în diagonală, le-am citit de 3 ori. Și am și un master în securitate națională, am învățat care e rolul fiecărei instituții de genul ăsta, am învățat care e rolul Consiliului Suprem de Apărare a țării și în niciun caz s-ar putea ca domnul președinte Claus Iohannis să va trebui să dea un pic cu subsemnatul la Parchetul General pentru desecretizarea acestor documente, pentru că s-a văzut că desecretizarea este ilegală, au explicat oamenii, deci omul e dus cu capul rău de tot. Mă refer la Iohannis în momentul ăsta, că desecretizează. Da, el creează un incident de securitate. Lăsând însă toată această poveste la o parte și cu Pricopie, care și el are grad și care și el vrea să bage în seamă, am primit și eu de la niște ofițeri de servicii astăzi dimineață: domnule, o să fac orice ca să-l oprească să candideze. Bă, băieți, să vă explic ceva. Alegerile încep mâine de dimineață. Votul începe mâine dimineață. În diaspora. În acest moment, conform legii electorale, procedurile electorale sunt în desfășurare pentru votul de mâine dimineață. Bă, dacă stați în cap și din cap vă puneți în obiectul ăla pe care nu-l aveți și din ăla vă puneți în ce vreți, nu o să mai reușiți să opriți alegerile. Și vă mai informez ceva. Domnul Călin Georgescu nu e pe persoană fizică. Domnul Călin Georgescu a trezit ceva în poporul român. Dânsul îi spune trezirea în conștiință. Noi, cei care simțim la fel, spunem trezirea de sub dominația soroșistă și a multinaționalelor și a corporațiilor și a acestei oculte, cum zic unii, a globalismului, progresismului, neomarxismului, care a ținut această țară ocupată 35 de ani. Bă, s-a trezit poporul. Dacă nu era Georgescu, era Ionescu. Dacă nu era Ionescu, era Bobby Păunescu, vă spun eu. Oricine în țara asta, pe acest val de trezire candida, poporul s-a trezit. Nu mai aveți ce să faceți. Singurul lucru pe care puteți să-l faceți în momentul ăsta e să vă dați de partea poporului. Pentru că, dacă vă mai jucați mult, băieți, s-ar putea ca 22 decembrie 1989 să fi fost o repetiție. O mică poveste. Pentru că poporul e foarte nervos pe ceea ce faceți. Foarte nervos. Că ați reușit, ați dat o parte TikTok-ul și prin atacurile ordinare, împuțite, nemernice pe care le faceți la acest om și la cei care îl susțin. Da? Bun, eu am pielea groasă, mi se fărfăie, da. Sunt oameni care se sperie. Prin aceste atacuri ați mai pus 20%. Deci procentul pe care îl are el acum, cel care e prezentat la Realitatea Plus aici unde suntem, e de bucă pentru voi. Dar procentul pe care îl are Călin Georgescu acum, și dacă voi mai încercați mult și scoateți toată lumea în stradă, dați, deci vă spun că e rău, potoliți-vă, take it easy, avem alegeri, o să avem un președinte, președintele are niște atribuții și o să mergem mai departe. Dar știu că e frica mare, pentru că toate multinaționalele, toate corporațiile, Soros și gașca lui, Alexander Soros, toți care au condus această țară, o să piardă. Știu că pentru asta l-ați băgat în pușcărie pe Dragnea. Pentru același lucru l-ați băgat în pușcărie. Dar asta e. Progresismul în Europa se prăbușește. Uitați-vă la francezi că s-au prăbușit. Numai Macron, nu mai vă poate susține Macron. Germania e în budă toată, economic și nu numai, Bruxelles e în budă și el, gata, s-a închis subiectul. Progresismul se prăbușește. Că a fost găsită România și că noi avem onoarea de a deschide lupta cu progresismul, de la Dumnezeu. O mică precizare.